Salutare, fraților! Azi vă aduc o poveste de-ți stârnește râsul, pe bune. Înainte să începem, vreau să vă spun că abonatul de azi este Bogdan. Dacă vreți să râdeți cu noi, dați un like și abonați-vă, așa că nu ratați șansa asta, ca să nu ratați următoarea poveste. Deci, hai să vă spun cum eu și Jimmy am vrut să-i tragem o șmecherie profului nostru de mate, pe care îl alintăm Einstein, că de ce nu să ridicăm puțin în slăvi. Într-o zi de vară, fix înainte de vacanță, eram eu și Jimmy, doi șmecheri care n-aveau chef de matematică și vroiau doar să facă gălăgie. Profesorul nostru de mate, domnul Einstein, da, așa-l poreclim, știți și voi bine, era omul care nu accepta glume. Dar noi aveam planuri mari, așa că Jimmy vine cu o idee ca în filme. Bă, ce zici să-i dăm o farsă lui Einstein? Să-i pun ceva pe scaun, să-l scoatem din pepeni. Jimmy, bă frate, e periculos, să nu ne-o luăm grav. Stai chill, am un plan. Știi cum ne tot zice să fim atenți la detalii? Hai să-i dăm o lecție. Planul lui Jimmy era genial de prostesc. Să punem niște pahare de apă pe scaunul profesorului și să vedem cum intră și sare ca ars. Noi eram mândri că ne credeam genii, vă dați seama. Așa că am făcut treaba noaptea, cu teamă și cu adrenalină la cote maxime. A doua zi aveam prima oră cu el. Eu și Jimmy am așteptat în bănci cu ochii pe ușe să intre ăsta. Sufletul nostru anticipa ce o să se întâmple când intră Einstein cu aerul lui serios. Ne-am ținut greu să nu râdem în hohote. Avea un rânje discret pe buzele lui, dar noi eram deja prea implicați în farsă pentru a ne da seama. Intră profesorul nostru Einstein. Bună dimineața, dragii mei! Să continuăm cu... Apoi s-a așezat și ca un ceas elvețian a sărit în sus din scaun. Udat până în șosete, apa curgea pe jos, iar noi ne chinuiam să ne ținem râsul în frâu. Cine dracu a pus asta pe scaunul meu? Noi, eu și Jimmy, încercam să ne abținem din râs. Scuzați-ne, domnul profesor, a fost o glumă proastă. Scuzați, domnul profesor, am vrut doar să relaxăm atmosfera. El ne-a privit cu ochii aia serioși și a zâmbit în colțul gurii. Băieți, nu vă faceți griji, dar data viitoare ți-vă cu voi rezervele pentru glume. Și ce ziceți, fraților, ne-a luat în serios Einstein al nostru. A doua zi ne-a pus la examen și ghiși ce? Problema aia noastră de glumă era pe bune. Ne-am dat seama că ne-am cam ars. Te-i în gură, Vijay, ce faci? Uită-te! Acum ne lasă ăsta cu restanță. Ce facem noi acum? Ce dai vina pe mine? Te în gură, Jimmy. A fost ideea ta. Să nu mai zici niciodată că a fost ideea mea. Fraților, după acel examen ne-a chemat la el în birou. Ați învățat ceva azi? Spune sincer amândoi. Da, domnul profesor, am învățat să nu vă mai facem glume, că o să ne dați examen. Și că chiar și în glumă, detaliile mici contează. Exact. Și data viitoare, când vreți să mă păcăliți, gândiți-vă mai bine la consecințe. Am plecat cu coada între picioare, dar și cu o lecție de viață. Că și glumele, când sunt făcute bine, pot să zâmbească înapoi. Dar ce credeți? Că asta e tot? Nici vorbă. După ce farsa cu paharele de apă a devenit celebră în școală, noi am crezut că aventurile noastre hazlii s-au încheiat pentru un timp. Însă viața avea să ne mai pregătească o surpriză legată de acea farsă memorabilă. După vreo 2 săptămâni, când ne gândeam că am uitat complet de incident, primesc un mesaj de la Jimmy, care mi-a stârnit imediat curiozitatea. Bă, știi că am găsit poza aia cu Einstein în tablou? Cea pe care am pus în loc de problema la matematică. Serios? Ce-i cu ea? Păi, am postat-o pe Instagram cu povestea noastră. Și știi ce? A devenit virală. Toată școala râde acum de farsa noastră. Jimmy, ești nebun. Dar măcar acum știm că nu suntem singurii cu simțul umorului. Așa că, fără să ne așteptăm, povestea noastră a început să prindă contur pe rețelele sociale. Fiecare coleg și fiecare prieten, mai toată lumea din acea facultate a contribuit cu un comentariu sau cu o reacție la postarea lui Jimmy. Domnul Einstein a devenit subiectul principal al glumelor din școală pentru o bună perioadă de timp.
Însă lucrurile nu s-au oprit aici. Într-o zi, când mergeam pe coridor, am auzit râsete în jurul nostru și am realizat că gluma noastră ajunsese deja la urechile tuturor. Jimmy și cu mine am devenit eroi, că i-am pus la punct pe profesori și am fost priviți cu admirație de toți din facultate, dar și cu puțină teamă față de profesori. În cele din urmă, profesorul nostru de matematică, domnul Einstein, ne-a abordat într-o zi în pauză. Băieți, trebuie să vă recunosc că farsa voastră a fost una dintre cele mai bune pe care le-am văzut de-a lungul anilor. M-ați surprins cu adevărat. Ne bucurăm că v-a plăcut, domnule profesor. Nici nu știam că o să prind așa de bine. Ei bine, cred că am demonstrat că și matematica poate fi distractivă din când în când. Exact, dar acum să nu mai faceți asta prea des. Altfel nu o să mai fie deloc așa și deloc amuzant. Bă, și asta a fost conversația cu Einstein. Fraților, aici se termină povestea noastră. Nu uita să dai un like și să te abonezi dacă ți-a plăcut povestea. Totul este gratis, așa că hai abonarea! Noi ne revedem la următorul. Eu v-am salutat, fraților. Salut! Bună tuturor! Sunt iubita lui Vijay și mă bucur să fiu aici cu voi pentru a vă aduce un anunț special și pentru a sărbători atingerea pragului de 8000 de abonați pe canalul nostru. Am preluat inițiativa de a organiza acest Q&A în numele său. Vreau să vă împărtășesc mesajul lui, care a subliniat că va posta cât de des poate și că canalul nostru de YouTube va fi o prioritate absolută pentru el. Este foarte recunoscător pentru susținerea voastră și dorește să oferim conținut de calitate și să construim împreună o comunitate puternică. În plus, sunt încântat să vă anunț că am lansat și funcția de membri pe canal. Aceasta este o modalitate excelentă prin care puteți susține direct canalul și aveți acces la beneficii exclusive, cum ar fi emoticoane personalizate și conținut special pentru membri. Astăzi vă invit să vă alăturați comunității noastre și să participați la acest Q&A special. Sunt aici să răspund la întrebările voastre și să discutăm despre tot ce vă interesează în legătură cu canalul, conținutul nostru și multe altele. Dacă nu sunteți deja abonați, vă încurajez să vă abonați acum pentru a nu rata această oportunitate și pentru a fi la curent cu toate noutățile noastre. Cu sprijinul vostru putem să ne atingem împreună următorul obiectiv, 15.000 de abonați. Vă rog să dați un like dacă sunteți entuziasmați de acest Q&A și să împărtășiți acest mesaj cu prietenii voștri pentru a aduce mai mulți entuziaști în comunitatea noastră. Haideți să facem acest Q&A un succes memorabil și să continuăm să construim împreună un canal prosper și iubit de toți. Vă mulțumesc din suflet pentru susținere și pentru că sunteți aici.